Doi pași înainte și doi înapoi. Asta-i brașoveanca, se joacă pe la noi. Fata ia la stânga, fata ia la dreapta. Uite așa se joacă la noi brașoveanca. Fata ia la stânga, fata ia la dreapta. Uite așa se joacă la noi brașoveanca. Doi pași înainte și doi înapoi. Asta-i brașoveanca, se joacă pe la noi. Doi pași înainte și doi înapoi. Asta-i brașoveanca, se joacă pe la noi. Fata ia la stânga, fata ia la dreapta. Uite așa se joacă la noi brașoveanca. Fata ia la stânga, fata ia la dreapta. Uite așa se joacă la noi brașoveanca. Doi pași înainte și doi înapoi. Asta-i brașoveanca, se joacă pe la noi. Doi pași înainte și doi înapoi. Asta-i brașoveanca, se joacă pe la noi. Fata ia la stânga, fata ia la dreapta. Uite așa se joacă la noi brașoveanca. Fata ia la stânga, fata ia la dreapta. Uite așa se joacă la noi brașoveanca. Doi pași înainte și doi înapoi. Asta-i brașoveanca, se joacă pe la noi. Doi pași înainte și doi înapoi. Asta-i brașoveanca, se joacă pe la noi. Fata ia la stânga, fata ia la dreapta. Uite așa se joacă la noi brașoveanca. Fata ia la stânga, fata ia la dreapta. Uite așa se joacă la noi brașoveanca. Doi pași înainte și doi înapoi. Asta-i brașoveanca, se joacă pe la noi. Doi pași înainte și doi înapoi. Asta-i brașoveanca, se joacă pe la noi. Fata ia la stânga, fata ia la dreapta. Uite așa se joacă la noi brașoveanca. Fata ia la stânga, fata ia la dreapta. Uite așa se joacă la noi brașoveanca.